Viața este alcătuită din alegeri. Unele par mici și neînsemnate, altele schimbă pentru totdeauna direcția în care mergem. Un pas duce la alt pas. O alegere devine un obicei. Un obicei formează un caracter, iar caracterul ne îndreaptă spre destinație. Uneori, omul ajunge atât de departe încât crede că nu mai există cale de întoarcere. Dar chiar și în cel mai adânc întuneric, Dumnezeu continuă să cheme. Întoarce-te! Aceasta este povestea unui suflet care a căutat iubirea în locuri greșite, dar a descoperit că adevărata iubire îl așteaptă la picioarele lui Isus. Copii, veniți aici! Nu stați aproape de femeia aceea. De ce? Pentru că este păcătoasă și nu avem voie să vorbim cu ea. Aș dori să vă Pentru oameni ca tine nu avem. Vă rog, am luat să plătesc. Vă rog, pâine, vă rog. Nu banii sunt problema. Leacă, cearcă în altă parte. Nu ai auzit? Merge unde ți este locul. Femeie! Oamenii ca ea aduc numai rușine. Peste tot locul. Oare mai are rost? Nu mai are rost. Pacea sau de atâta vreme. Am căutat să iubesc și să fiu iubită. Am crezut că voi găsi omul care să mă înțeleagă. Că golul acesta va dispărea. Dar golul a rămas. Cum am ajuns aici? Când am făcut prima alegere greșită? A fost un singur pas sau mai multe alegeri mici pe care nu le-am luat în seamă.
lucrurile ar fi stat altfel. Poate că n-aș fi căutat în fiecare om dragostea pe care n-am primit-o acasă. Din nou. Ce se întâmplă cu mine? Parcă este tot mai întuneric. La început, credeam că aleg fericirea. Credeam că nimeni nu poate să-mi zică cum să trăiesc. Dar acum parcă nu mai sunt liberă. Singura am ales să beau din cupa aceasta. Am continuat să caut iubirea. Dar aceasta să fie iubirea adevărată? Poate că nu am găsit iubirea. Poate că am găsit doar oameni care să se folosească de slăbiciunea mea. Femeie, ești așteptată. Trebuie să plec. Aceasta este viața mea acum. M-a întrebat dacă sunt fericită. De ce să mă întreb un lucru ca acesta? Sunt fericită? Privește-mă, Maria! Aceasta este fericirea pe care ai căutat-o! Am crezut că pot fi fericită. Dar oare nu am ajuns sclava propriilor mele dorințe? Trebuie să vorbesc cu cineva. Dar cu cine? Să merg la templu? Nu. Oamenii de acolo sunt atât de aspri. M-ar privi cum m-au privit și astăzi oamenii din piață. M-ar omorâ cu pietre pentru păcatul meu, nu pot merge acolo. Dar oare există cineva care să mă înțeleagă așa cum sunt? Cineva care să mă cunoască pe deplin și să nu mă arunce. Cineva care să mă iubească. Femeie! Nu! Femeie! Nu mai vreau! Nu mai pot! Pentru mine nu mai există iertare. Sunt o păcătoasă. Sunt o păcătoasă. Promite omului libertate, dar îl leagă. Îi promite fericire, dar îl lasă cu sufletul gol. Îi promite iubire, dar îl învață să se folosească de oameni și să accepte să fie folosit. Maria credea că pentru ea nu mai există iertare, dar nu departe de locul acela, cineva vorbea despre odihnă, iertare și viață.
Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Veniți să gustați din adevărata viață. Cine vine la mine nu va fi amândat. Dar dacă povara este prea mare? Pentru Dumnezeu nicio povară nu este prea mare și niciun suflet nu este prea departe. Dar dacă omul a greșit de prea multe ori? Dumnezeu nu disprețuiește inima zdrobită care se întoarce la El. Cine îți dă dreptul să vorbești astfel? Nu ești tu fiul unui simplu tâmplar, Iosif din Nazaret. Vorbești tu, de parcă l-ai fi cunoscut pe Dumnezeu. Cine m-a văzut pe mine, a văzut lucrarea Tatălui. Faceți loc! Faceți loc! Faceți loc! Învățătorule, femeia aceasta a fost prinsă păcătuit. Legea lui Moise ne învață că aceste femei păcătoase trebuie omorâte cu pietre. Tu ce spui? Avem pietre, nu mai scapă! Taci, nu ai dreptul să vorbești. Învățătorule, răspunde! Să respectăm legea sau nu? În fața oamenilor pare evlavios, dar în casa ta ești aspru și nemilos. Iubești banii mai mult decât dreptatea și iei pe ascuns ceea ce nu ți aparține. Îi condamni pe alții pentru păcate pe care tu însuți le ascunzi în propria viață. Te crezi mai bun decât ceilalți și nu vezi răul din propria inimă. Ceri dreptate pentru alții, dar îndurare pentru tine. Învățătorule, vrem să știm, tu ce spui? Cine dintre voi este fără de păcat să arunce cel dintâi cu piatra în ea? Femeie, unde sunt părășii tăi? Nimeni nu te-a osândit. Nici eu nu te osândesc. Du-te și să nu mai păcătuiești. Nu mai alerga spre lanțurile din care ai fost eliberat. Ridică-te! Iertarea nu înseamnă că păcatul tău este lipsit de importanță. Înseamnă că harul lui Dumnezeu este mai mare decât păcatul tău. Sunt liberă! Sunt iertată! Maria! Maria! Ce cauți aici? Trebuie să spun ce mi s-a întâmplat!
Toți vedeau păcatul meu, dar El a văzut sufletul meu. Te-a iertat? Da, am fost iertată. Am fost eliberată de sub puterea păcatului meu. Maria, mergi și tu. O, suflete sărmane, nu mai rămâi așa. Mergi la Iisus. Nu mă mai auzi. Tu nu știi tot ce am făcut eu. Nici tu nu știi ce am făcut eu. Am trăit prea multă vreme crezând că pentru mine nu există iertare. Eu nu cred că pot fi iertată. Eu nu cred că pot fi curată. Eu nu mai pot fi fericită. Nu trebuie să fii curată ca să mergi la El. Trebuie să vii. Nu trebuie să fii puternică ca să vii la El. Trebuie doar să vii și să ceri ajutorul. Mă fac bine. Du-te și nu te teme. El nu te va arunca. Unde? Unde trebuie să mă duc? La Simon. La Simon? Omul acela mă disprețuiește. Tu nu mergi la Simon. Mergi la Iisus. Bine. Atunci voi merge. Nu mai am nimic de ascuns și nu mai am nimic de pierdut. Nașterea din nou începe atunci când omul încetează să-și mai ascundă păcatul și vine la Dumnezeu cu pocăință și credință. Maria nu putea să-și schimbe trecutul, nu putea să repare singură tot ce stricase, dar putea face o alegere nouă, să rămână ascunsă în întuneric sau să vină la lumină. Nu știa încă ce îi va spune Iisus, știa doar că trebuie să ajungă la El. Învățătorule, mulți te urmează, dar nu toți oamenii sunt vrednici. Este adevărat. Unii vin pentru vindecare, iar alții vin pentru că sunt curioși. Iar alții vin după ce și-au petrecut întreaga viață în păcat. Un om trebuie să aibă grijă cu cine se înconjoară. Respectul se pierde repede. Ce credeți? Ce dorește Dumnezeu mai mult? Moartea păcătosului sau să se întoarcă la El? Dumnezeu este drept. Păcatul trebuie pedepsit. Dumnezeu este drept, dar este și plin de îndurare. Poate un om care a în păcat să se schimbe cu adevărat? Cel care dorește să schimbe viața doar prin puterea Lui va cădea din nou. Dar cel care primește o inimă nouă este un alt om. O inimă nouă? Omul trebuie să se nască din nou, nu prin puterea firii sale, ci prin lucrarea lui Dumnezeu. Ce caută femeia aceasta aici? Cine a lăsat-o să intre?
Societatea știe cine e. Femeie, casa mea! Omul acesta, dacă ar fi cu adevărat un proroc, ar ști cine și ce fel de femeie se apropie de el. Simone, Spune învățătorule. vreau să spun ceva. Un cămătar avea 2 datornici. Unul îi era dator cu 500 de dinari, iar celălalt cu 50. Fiindcă nu avea cu ce plăti, i-a iertat pe amândoi. Spune-mi, cine îl va iubi mai mult? Socotesc că cel care a iertat mai mult. Drept ai judecat. Privește la femeia aceasta. Am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru spălatul picioarelor, dar ea mi-a stropit picioarele cu lacrimile ei și mi le-a șters cu părul capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea, de când am intrat, nu a încetat să-mi sărute picioarele. Capul nu mi l-ai uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. De aceea spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate, fiindcă a iubit mult. Dar cui îi se iartă puțin, iubește puțin. Iertate sunt păcatele. Cine este acesta care chiar iartă și păcatele? Am crezut că mă vei amânda. Cine vine la mine cu pocăință, nu va fi amândat. Am crezut că păcatul meu este prea păcătos, mai merit iertare. Iertarea lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu, este mai mare decât păcatul tău. Ridică-te și trăiește viața nouă pe care ai primit-o. Am căutat iubirea mea. Am crezut că voi fi fericită dacă fac tot ce vreau. Am ajuns să cred că sunt prea păcătoasă pentru iertare. Că sunt prea departe pentru întoarcere. Că sunt prea măcar pentru Dumnezeu. Dar m-am înșelat. Domnul Iisus m-a cunoscut pe deplin și nu m-a urmat. Am plecat probă, iar El m-a făcut liberă. Am venit cu sufletul împovărat, iar El mi-a dat o viață nouă. Poate că și tu poți adevăra pe care nimeni nu știe nimic. Poate că ai încercat de multe ori să te schimbi, dar ai căzut în nou. Poate crezi că pentru tine nu mai există iertare. Sau poate crezi că vei fi singur pentru totdeauna.